Eu sunt Ana și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Roblox Brookhaven. Și nu știu cum să zic. Și pot să spionăm, să ne alegem un om și să spionăm un simulator cu perne. Ok. Bun, hai să căutăm aici. Bine, o să ne vedem prima pentru că e un joc foarte de Brookhaven. Așteptăm să ne intre. Aș intrat. Nici eu nu știu de unde am skin-urile astea, că nu m-am jucat. Nu m-am mai jucat de foarte mult timp. Am făcut cu niște prieteni în joc. Mereu pe asta. Mi-a luat pisică. Cred că vreau să... Aveam premium pe contul trecut, dar acum nu mai am. Să-mi iau un de asta. O de asta. Cine știe. Un semn de stop. Dă-mi în cap în tabletă, că am tabletă mai mult de 3 iteme. O minge. O altă minge. Nu prea mai am ce. Nimic. Ce se întâmplă mai aici? Frate, ce aici? Chemați poliția! Ce mai aici? Pe asta vreau să spun. Te chinezi, maică. Frate, să aibă măcar un nume mai normal. Uite pe asta cu mașina albastră. Mama. Ce oameni nebuni. Pe asta cu mașina albastră. Pe asta. E polițist. Bine, spionul nu știu dacă înseamnă doar să merg pe el și să mă vadă. Asta măcar merge. Merge. S-a dus, mă. Cine e eu? Deci acolo e fata asta. Are fața lui Foxy. Sau mi se pare mie. I-am deschis așa. Și-a revenit. Nu și-a revenit. Nu mai înțeleg nimic. Din tot ce se întâmplă acum. Ok. Așteptăm să vină înapoi. Citiți voi că habar n-am limba lor aici. Unde să mă? Nu cred că mă văd, nu? Intrăm aici înapoi. Vreau să unde sunt. S-a bucat aici. Camera asta sau? Dacă nu sunt. Unde sunt? A plecat undeva. S-a teleportat. Unde sunt, mă? S-au teleportat, evident. Aici din spital. Aici din spital s-a teleportat sigur. Noi mai văd pe geam. Și în pe ușă. Hai să mergem să ne ascundem la casei.
Vedem dacă era vreo casă ceva. Nu aici, nu cred. Ce aici? Plecat. Uite, aici e casa lui. De fapt aici l-am găsit. Nu cred că e casa lui. Stau aici după mașină. Compatibil după zodiac. Avem aceleași costuri. Ne privim distrac. Merg așa. Ce vorbesc acolo? Frate. Pe ufă. Fete, mă uit. Mă uit pe aici. Poate de bană. Poate mă vede și de bană. Dar nu cred că mă văd. Ce vorbesc acolo? Să mă uit pe chat. Unde-i chat-ul? Uitați tot ce-au vorbit. Uitați să-i văd acolo. Ok. Cred că trebuie să mă duc de altundeva să-i spionez. Așa, cenzura geamurile. Toate. Aici sunt. Frate, uiți în casă. Uite-o. Cred că mi-a cerut grădină de scuter. S-a dus mă să ca ce-a făcut. Ce-a făcut mă? Pune-mă ăsta. Da. De bună s-a dus că pe aici. Habar unde? Pistă. Ok, frate, nu știu. Habar nu m-am pierdut. A făcut nimic. Bun, și cam acesta a fost episodul. Pa, pa!